Slavă lui Dumnezeu stai în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stai în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Voi citi cuvintele Domnului Iisus care se află în Ioan 6 cu 63. Domnul Iisus spune așa, vreau să-ți explic ce mi s-a întâmplat în cele 3 experiențe despre care am împărtășit cu tine ieri. Vorbim de faptul că informația doar nu produce transformare. Biblia zice așa. Duhul este acela care dă viață. Carnea nu folosește la nimic. Dovadă, când Duhul părăsește trupul, carnea cade jos, putrezește și chiar dispare. După ce unele ființe își fac mănâncă, în fine, și rămân oase doar. Deci, Duhul este acela care dă viață. Carnea nu folosește la nimic. Cuvintele pe care vi le-am spus sunt Duh și viață. Cuvintele care vi le-am spus sunt Duh și viață. Pe Domnul Iisus spune la ucenici, v-am vorbit, dar când v-am vorbit, nu doar v-am dat informația, v-am transmis ceva care nu se vede. V-am transmis Duh și viață. Acum, aici este la nivel de viața lui Dumnezeu. Dar aș vrea să înțeleg că exact același principiu e valabil. Când, de exemplu, nu reușeam, deși aveam informația, să cânt la chitară și când cineva care cânta deja îmi explica, nu-mi transfera doar explicații, nu-mi transfera doar informații, îmi transfera viață. Îmi transfera din experiența lui. De aceea, încet, am învățat mult mai repede când cei care cântau deja început să mă ajute, decât când stăteam cu metode de chitară în față. Metoda aia nu e bună, hai să cumpăr altă. Aia nu e bună, hai să cumpăr altă. Nu, aveai nevoie de viață, Glenn. Cineva care are deja acea viață, să o transfere. Și când Biblia zice, Ilie zice, ce vrei, Elisei? Vreau o îndoită măsură de ceea ce este, de Duhul care este peste tine. Și zice, ok, dacă mă vezi când plec, ți se va face așa, dacă nu, nu. Și apoi vedem că se face un transfer. Și vedem ce era acum, ce era în Elisei, vedem că abilitățile și capacitățile se exprimă în viața lui Elisei, pentru că ceva nevăzut s-a transferat. De ce crezi că, de exemplu, un copil care este cu minte, îl pui în mijlocul copii care nu sunt cu minte, persoana numită nu mai recunoaște acel copil cu minte? Se fac transferuri. Se va trezi cu anumite porniri care nu le avea înainte. I-au fost transferate. Când m-am dus la prietenul meu și fratele meu, să zic, arată-mi cum faci. Când el îmi explica cum se faci clătite,
nu mi-a dat doar informația, îmi transfera și experiența lui. Îmi transfera viața. Nu în sensul de viață veșnică, sper că mă înțelegi, dar în sensul de viață, de experiența lui. Când m-am dus de data asta, nu aveam doar informație, aveam o porție din experiența, din viața lui, care mi-a fost transferată. Hai. Sau, când am luat acea carte, dintr-un anumit motiv, nu a fost doar informație. De aceea, uneori poți să citești și Scriptura, care e cuvântul lui Dumnezeu, și dintr-o dată cuvintele să aprindă viața. Atunci nu primești doar informație, primești o măsură de Duh. Și este acea măsură de Duh care te trezește și ai forța și capacitate să faci ce nu făceai înainte. Deci se poate și întâmpla uneori citind Scriptură să se facă, dar nu este automatic. Nu este mecanic. Nu este doar pentru că am deschis, automat se întâmplă. Aici depinde și de starea mea sufletească și de abordarea cu care vin. Atitudinea cu care vin când deschis Scriptura. Dar apoi m-am întâlnit cu acei frați care se rugau ca niște pline de râvnă. Din nou, fiind cu ei, ceva mi-a fost transferat și acum eram în stare să mă rog cum nu m-am mai rugat până atunci. Deci, când noi credem că doar informația e de ajuns și nu înțelegem că există o dimensiune invizibilă, unde de fapt este atunci când se face un transfer de viață, de experiență, că te trezești în transformare, în sensul că acum ești o persoană capabilă să faci ce nu puteai să faci înainte, dacă nu înțelegem că e vorba de transfer de viață, de transfer de Duh, și credem că e doar vorba de informații, credem minciuna din grădina Edenei. Dacă mănânci asta, vei deveni ca. Dar dacă ar fi ales pomul vieții, în viața nu ar fi rămas ignorant. De fapt, hai să-ți dau, să zic asta altfel. Uite, Dumnezeu ne-a dat viața și viața este în Fiul Său Iisus Hristos. Primul lucru care Dumnezeu așteaptă de la noi nu este să cunoaștem toate tainele lui Daniel, lui Ezechiel, Apocalipsa. Primul lucru care Dumnezeu se așteaptă de la noi, voia Lui, este să credem în Iisus Hristos. De ce? Voia Lui este mai întâi să avem viață. Apoi să ne desăvârșească. Apoi să ne crească. Inclusiv să ne crească în cunoștință, dar mai întâi, Dumnezeu zice, nu, hai învață Daniel, învață Ezechiel, învață tainele astea. Când o să le înveți bine, atunci poate o să ai viața. Nu. Dumnezeu ne dă viața, de aceea mesajul Evangheliei este simplu. O nebunie pentru cei care nu cred, dar este un mesaj care și un copil le înțelege. Și dacă vrea să creadă. De ce? Pentru că Dumnezeu vrea mai întâi să alegem viața. Și apoi, după ce am ales viața, Dumnezeu ne desăvârșește, ne crește până la maturitatea lui Hristos și asta include și creștem în cunoaștere, dar mai întâi la bază avem viață. Ce înseamnă asta? Ce înseamnă asta pentru tine și pentru mine? Înseamnă că nu trebuie să cadem din noi în capcana asta
unde tot ce avem nevoie este volum de informații. Mai bune predici, mai bune, nu știu, învățături, mai bune training. Ți-am zis, toate aceste lucruri sunt bune. Dar dacă sunt doar informații, fără dimensiunea vieții, fără dimensiunea de Duh, nu există transformare. Nu există metamorfoză. Mâine o să mai citesc un text pentru a încheia acest aspect și o să continuăm la alte aspecte. Dar vom continua să rămânem slabi dacă avem iluzia că doar pentru că o să cumpărăm multe cărți, o să auzim multe mesaje și mai bune, o să fim transformați. Nu. Trebuie un alt ingredient pentru transformare. De fapt, hai să zic altfel, învățătura, informația, ar trebui să poarte altceva ca să ne transforme. Cuvintele care vi le spun sunt duh și viață. De-aia erau transformate. Pentru că nu erau doar cuvinte goale, erau cuvinte pline de altceva, de duh și viață. Mâine închei cu un exemplu care o să fie clar pentru toată lumea. Dumnezeu să te binecuvinteze.